Fofoc, Suzeta, Suzeta. Da, aici sunt. Acum bate soarele pe mânuțele tale. Da, cine se pregătește de plecat în oraș? Eu! Și m-am făcut foarte frumoasă, m-am făcut cu un ruj, tot același de la Eva pe care vi l-am mai arătat. Și mi se pare că în lumina asta se vede într-un fel. Mm-hmm. Și în lumina asta se vede în altfel. Nu știu exact care este cea mai bună variantă. Asta e, știu de ce se vede altfel. El este rozaliu, o să mă pun așa totuși, să nu vă mai învârt. Este rozaliu. Mi se pare așa mai că vreau să aduc vara înapoi. Asta pentru că și tricoul este Lovely Summer. Deci clar vreau să duc vara. Și uitați-vă cu ce parfum am dat. Cu un parfum foarte, foarte potrivit pentru vara. Dar pentru că e super cald afară, am zis că merită să mă mai fac cu el. Tropical Temptation de la Yves Rocher. Așa arată, 30 de mililitri, am zis că îl voi termina ușor, dar nu, pentru că dau câteva pufuri și ține destul de bine, cel puțin câteva ore îl simt. Acolo am pătut, să știți că nu am bebeluși, ci în pat. Da, îi place să doarmă în patul mare, ce să zic, ca o mică prințesică în pat mare, dar noaptea încercăm să o lăsăm și în pătuți ca să se obișnuiască și în pătuți, nu doar cu noi, și s-a obișnuit. Adică, în sensul că nu face nazuri neapărat, doarme și în funcție de cum ia, cum are ea chef, dar doarme și. Bun, pentru că m-am făcut frumoasă, m-am parfumat, o luăm și pe ea să o pregătim și ieșim în oraș. Vrem să ne plimbăm, să ne ducem un pic până cu mașina pe undeva și după aia eu o să am de filmat un vlog, așa că numai bine mi-am făcut 2-in-1, în sensul că m-am aranjat, m-am făcut frumoasă ca să fiu prezentabilă și pentru vlog. Abia aștept să venim acasă pentru că am de filmat câte ceva. A primit vlogul acesta pe care îl fac acum, a primit cadouri. Și vreau să fac short cu lucrurile luate în ultimul timp pentru ea, vreau să vă filmez în acest vlog cadourile primite pentru ea sau de ea, să zic așa, și o să vedeți ce de lucruri frumoase. Începe să vorbească, adică să gângurească, ceea ce înseamnă că nu prea doarme. Da, da, o să doarmă pe mașină, că ei îi place legănată, așa că va fi perfect. Ne auzim de pe mașină sau din oraș sau de când ne întoarcem, vedem. Trebuie să mă duc și până în Lidl sau Kaufland, vreau să fac și o prăjitură, vreau să o postez și pe canalul de rețete, deci o să am multe de făcut astăzi dacă mă lasă pitica mea care este șefă peste toată casa. V-am lăsat, ne auzim mai târziu. Am plecat în oraș, fetița nu știu de ce, dar e un pic amărită pe mașină. Nu înțeleg de ce, pentru că ea, când am fost în Moneasa, a fost foarte ok, dar cred că și-a revenit, i-am dat Suzeta, deși sunt persoane care nu sunt de acord cu Suzeta și, în general, bătrânii, na, persoanele în vârstă mi-au mai spus și bătrânele de la blog că de ce îi dau Suzeta, că îi strică buzicele, dar nu, dacă nu uzez foarte mult de ea, eu zic că nu îi stric, dar atunci când simte și ea că are nevoie de un alint și de data asta a fost nevoie, o să vă arăt imediat. E tare drăguțică, cu mințică, dar un pic așa mărâită, nu e nicio problemă că se rezolvă și s-ar putea să doarmă, pentru că ea doarme pe mașină deoarece o leagănă mașina și în scoică nu se simte așa tare cum simțim noi. După cum se vede, sunt iar în partea din spate și așa o să fiu probabil câțiva ani, așa-i? Sau da, depinde, că pe la 2 ani copilul cam stă singur, un an, doi, nu știu, în spate, ce zici? Poate nu mai vomit atât de mult, să trebuiască să-l supraveghezi și așa mai departe. În fine, mergem să ne plimbăm prin oraș cu mașina, după care eu o să o duc la cumpărături ca să fac prăjitura. Ce se întâmplă din nou? Rămân fără memorie, nu știu ce se întâmplă cu telefonul meu. Un semn că trebuie să-mi cumpăr altul. Mai ales că a apărut iPhone 15-le și asta este un semn că trebuie să-mi cumpăr alt telefon, că rămân mereu fără memorie. Am într-adevăr o grămadă de aplicații acum pe el, pentru că am avut nevoie. Cu cât trece timpul, a tot trebuit să-mi descarc tot felul de chestii, aplicații și na, am rămas așa. Dar vedem, ne descurcăm. Acum filmez cu telefonul soțului și cred că se vede un pic imaginea mai calitativă, pentru că a lui este 14-le, al meu e
ce e al meu, ăla din 2020. Deci au trecut 3 ani, aproape 4 de când e al meu și se vede deja o diferență foarte mare între telefoane. Ziceam că mergem acum să ne plimbăm, s-a mai cumințit bebelușa, dar vedem cum o să se descurce acum cu mașina, pentru că trebuie să o învățăm și cum mersul cu mașina și pe afară și la pădure și peste tot și să doarmă în alte locuri, cum am făcut cu Moneasa. Na, astea vrem rând pe rând să o obișnuim. Și ziceam că vreau să fac o prăjitură și o să pun câteva cadre și în acest vlog. Sper să-mi iasă bună, o să mâncăm. Dar nu știu cât timp o să am și de filmat cadourile. Eu aș vrea totul să le filmez când o să doarmă ea acasă. O să cer să le fac pe toate. Uite că s-a trezit din nou. Of, suzietă, suzietă. Da, aici sunt. Acum bate soarele pe mânuțele tale. Da. Trebuie să adormim. Da, fetița, adormim. Somn ușor. Of, te mai sperie așa din când în când, dar e ok. Am fost eu în Kaufland și fetița a venit sus cu tătipul și eu am cumpărat de 43 de lei și 28 de bani câteva lucruri. Din aprozar, de fapt, sunt perele acestea pentru prăjitură 2-4-5 pere. Am cumpărat din Kaufland lapte de consum 3,5% grăsime. Mi-am luat eu niște prostioare din acestea. Star Mix, sunt, mie îmi plac astea cu bacon, doar că nu am găsit pachete doar cu din astea, cu crackers din astea și cred că mai sunt niște pufuleți pe aici. Au fost aproximativ 5 lei și n-au într-o mai am așa, cu pastă de somon, mi se pare că redusă și ea, pastă de păstrăv și macrou, așa, am fost redusă la 7, 5, 6, 7 lei, dar de fapt scrie aici. 6 lei și 15 bani, două ciocolate de la Milka, una cu alune, cu arahide și caramel, pe asta o să mâncăm acum, și una cu lapte, pentru că cu lapte, voiam să zic lapte și ceva, dar nu, e doar cu lapte, și vom folosi la prăjitură. Am luat un muștar, pentru că a zis soțul că vrea el, din acesta la minut, și o pâine, da, poate trebuie să facem și noi pâine. Dacă avem făină integrală, facem și acasă pâine, pentru că noi folosim și integrală și făină albă la pituță, dar am zis să iau din asta peleată cu semințe. Și a costat ăsta vreo 4-5 lei și asta 6 lei, ăsta 8 lei, 9 lei, cam așa, și Milka, știți, e 3-4 lei. Toate astea au fost 43 de lei plus perle. Da. Și mai am nevoie de câte ceva, dar se duce soțul să mai cumpere un alta pentru ca să fac mâncare. Acum eu m-am orientat numai pentru prăjitură și să mâncăm acum ceva repede la prânz. M-am apucat și de prăjitură. În sfârșit am văzut-o la cineva pe canal, la Ionești, și mi-a plăcut foarte mult cum arăta și cred că o să fie și bună, chiar dacă o fac pentru prima oară. Ce avem nevoie de, ce ingrediente avem nevoie pentru această prăjitură cu pere? De pere, bineînțeles. Eu am aici 5, un pic cam multe și sunt cam măricele, dar văd eu cât folosesc. Am nevoie de 260 de grame de făină, de 150 de grame de zahăr, dar eu cred că o să pun 100 pentru că de obicei pun mai puțin, 3 ouă medii, un praf de sare, foarte puțin sare de fapt, 160 de ml de lapte, folosesc din acesta din România, 120 de grame de unt, o ciocolată dacă vrem, dacă nu vrem, dar noi vrem, soțul mi-a pregătit și această ciocolată, să fie sigur că o să fie tort cu ciocolată, prăjitura de fapt, 35 de grame de cacao, jumătate de linguriță de scorțișoară, un praf de copt și ustensile. Ustensile, adică un pahar gradat, acest dispozitiv pentru a ne curăța perele și un cântar. Bine, telu și ce mai am eu, spatula. O să le pun deoparte ca să îmi fac loc. Cu ce începem? Untul, 120 de grame de unt. O să vreau să îl topesc. O să-l topesc și eu la microunde.
ca să fie mai rapid un pic și să nu folosesc atâtea lucruri la aragaz. Așa, luăm, este un unt topit deja la temperatura camerei, doar că eu o să-l mai las un pic la topit și în frunte, dar foarte puțin, după care trebuie răcit tot la temperatura camerei. Am 200 de grame de unt și exact cum calculase și Georgiana, așa fac și eu în viața de zi cu zi. Împart la 2 îi 100 și următoarea jumătate ar fi încă o bucățică mică. Deci 100, jumătate ar fi 50, eu pun încă o jumătate, aproximativ 25, să zicem. Cam așa calculează și ea, exact așa calculez și eu în viața de zi cu zi când vreau să fac lucrurile mai rapid. Am pus aici untul, o să-l pun bineînțeles la microunde. Câteva secunde cred că este de ajuns, vedem un minut sau așa și după care o să mă ocup și de făină. Vreau să îmi pun făina într-un bol, în bolul acesta transparent. Și am nevoie de 260 de grame. O să fac tara, de fapt, la cântar, pentru că nu am măsurat, dar untul trebuie să-l pun în frigider ca să nu se topească pe aici cu totul. Așa, în timp ce se încălzește untul, o să îmi fac tara și punem 260 de grame. Sper să iasă ceva. Bun, am făcut tara. Folosesc făină de la Boromir, superioară 000. Mie mi se pare bună, 250. Cam mult, 270 și ceva. Dar nu e nicio problemă. Că se rezolvă, orice lucru se rezolvă. 267, 250, 260, 261. Perfect. Este ok. Cu făina am terminat. O las deoparte. Și mă ocup de ouă pe care le frec cu zahărul care trebuie și el cântărit. Untul s-a topit, așa că o să-l scot din microunde. O să las să se răcească, îl pun aici deoparte și mi-am mai pregătit un bol, tot roz, bineînțeles, pentru zahăr. Am 160 în rețetă, dar eu o să folosesc 100 de grame pentru că mereu pun mai puțin zahăr. Nu-mi place să folosesc extrem de mult zahăr în nimic. Am făcut tara din nou și avem zahăr alb de la Kaufland. Orice fel de zahăr. Este grunjos, nu este pudră și mai încetuți ca să nu pun peste. Adică aici pot să pun peste, nu-i problema. 105 este perfect. Bun, ce voi face de fapt acum? Vreau să frec ouăle cu zahărul până devine o spumă. Dăm deoparte totuși cântarul, poate îl folosim mai târziu, o să vedem. Nici eu nu reușesc, chiar așa de ușor. Avem un tel, eu oricum cu telul amestec lucrurile astea, pentru că mi se pare mai ușor decât cu spatula, ca să formez o spumă mai încorporată, omogenizată. Trebuie să schimb vasul, nu mi-am dat seama, dar trebuie să schimb vasul ca să pot bate cu telul. Doamne, doamne, nu mi-am dat seama că o cantitate așa mare are nevoie de un vas mai mare. Așa că o să bat bine cutelul să se facă un pic de spumă, după care o să pun făina în ploaie. Avem așa o compoziție destul de moale, dar nici spumă, adică nu am făcut o spumă și o să vreau să pun în ploaie o jumătate de cantitate de făină, doar că o să amestec și praful de copt, un pliculeț. O să-l folosesc pe tot ca să crească bine la cuptor. Așa, amestec un pic aici. Oricum el o să se amestece ulterior. Bun, în ploaie ca să îmi fac compoziția mai aerată și să nu se facă cocoloașe. Ar trebui un picuț mai încet să nu mă grăbesc așa tare, că altfel
S-ar putea să stric pe aici treaba, da, un picuț mai încet. A, uite că se încorporează bine. Îmi place crema care devine. E super, super, super. Mai pun un pic ca să-l am făina, restul de făină și pe mai târziu. Așa, untul s-a, v-am spus că l-am răcit un pic. Încă nu e foarte tare răcit, dar nici nu o să las să devină tare ca în frigider. O să începem să-l folosim imediat și pe el. Mai incorporăm, mai incorporăm. Punem sare, cacao. Cacao trebuie și pe ea să o... să o cântăresc, 35 de grame ziceau, așa că o să pun și eu 35, că nu vreau să mă risc să-mi iasă altfel prăjitura, aș vrea să-mi iasă cât de cât calor, să văd cum este. Așa, o să-mi pregătesc cântarul. Așa, mi-am făcut loc un pic mai mare. Vai, 35, sper că am 35 aici, că văd că nu se mișcă. Aoleu, sper că am 35 de grame. 11, 15, 18, 30 măcar. 35 de grame mi-a mai rămas de cacao, nu vine să cred. Uitați-vă și voi, 35 și cacao și ambalajul este gol. Vai, vai, vai. Bun, o să încorporăm imediat, dar pentru că este atât de tare crema, o să pun prima dată un pic de lapte, 160 de ml, mă duc un pic peste 150 de lapte. Hai să deschidem și lăpticul. Atâta. Am reușit să punem la fix și lăpticul. O să-l încorporez totuși jumătate din el, pentru că e un pic cam tare crema și n-aș vrea să mă chinui cu cacao, să o dau toată pe lângă. Așa că încorporăm un pic, jumate, cât o fi. Și abia apoi vin cu cacao. Abia aștept să mănânc din prăjitura asta. Nu știu ce o să iasă. Începe să miroase bine, pentru că e cacao aici pe masă. Dar chiar începe să miroase bine și crema. Mă bucur că e și cremoasă. Vai, că mă gândeam că o să mi se lase tot zahărul. Că până la urmă am reușit să-l topesc. Și nu faceți ca mine, nu amestecați cu un tel din acesta și faceți cu mixerul. Tot am zis că cumpărăm mixer, dar uite, data viitoare sperăm să avem. O să pun ori comandă, ori o să mergem în magazin. Vedem noi cum facem. Hai să dăm cacao. Și pe ea un pic în ploaie. Mai eliberez aici masa, că sunt cam multe lucruri. Miroase ciocolată de casă. Ciocolată neagră. Miroase ciocolată neagră. De fapt este cacao. Care nu este îndulcită. Apropo, am uitat să vă spun, nu am pus cacao îndulcită, ci simplă, așa, amăruie. O să iasă o bunătate. Untul pe care l-am răcit la temperatura camerei, o să-l adaug așa pe tot. În astea, în chiuvetă. Și tot mai bine, tot mai bine. Cred că o să-mi iasă, deși e prima oară când o fac. Am fost atât de curioasă. Mai pun un pic de făină și eu. Așa. Cred că o să-mi iasă, pentru că nu mi s-a tăiat, să zicem în ghilimele, crema. Aluatul de data asta devine aluat. Și o să fie și bună. 180 de grade, am înțeles că se lasă la cuptor în funcție de fiecare cuptor cum coace, doar trebuie să avem grijă testul, să-l facem cu scobitoarea, să nu fie aluatul necopt. Punem și ce a mai rămas din lăptic. Cine spală vasele? Mașina de spală. Am crezut că n-o să prins gluma și o să zici că tu. Mașina de spălat. Bun. Sare și scorțișoară. Nu știu ciocolata în cazul ăsta ce aromă o să aibă la final, dar eu cred că o să fie ok și cu ciocolată. Dacă vă place doar cu cacao, atât, fără ciocolată, eu zic că puteți să faceți exact cum am făcut eu, dar fără ciocolată. Un pic de sare. E destul de grunjoasă. Nu pun mai mult, că e puternică. Și zicea rețeta jumătate de linguriță de scorțișoară.
acum nici nu vreau să fie foarte aromat, așa că o să păstrez și eu rețeta. Am luat scorțișoară la plic, măcinată, 15 grame are plicul, doar că eu nu o să folosesc lingurița și o să pun așa după ochi cam jumătate, cam atâta. Uite, mamă, ce bine miroase! Doamne, miroase prăjitura de Crăciun! Și mai pun și pere, dacă avea mere sau ceva, merișoare. Da, perfect, perfect. Așa, gata. O să topesc și ciocolata și o să o încorporez și pe ea. Și mai am foarte puțin de făcut, și anume să curăț perele și să le pun tăiate cu bulețe, dar cred că numai jumătate de cantitate. Jumătate din pere o să fie puse în aluat. Hai să lăsăm câteva secunde aici la cuptor. Cuptorul cu microunde. Cred că s-a topit și ciocolata, așa că o să verific. Este topită, da. O să o iau cu spatula de data asta. Trebuie telul să îl rezolv. Da, e super. Au rămas două bucățele, dar este în regulă. O să schimb și telul. Da, super. Miroase deja super, v-am spus deja, dar cu cât ajung spre final, cu atâta se simte mai tare că cineva a făcut prăjitură în casă. Telul nu o să-l ving. Așa că o să folosim și ciocolata Milka. Până una alta, e formată deja crema, până una alta vreau să curăț perele. Am 5, nu știu, poate că o să am nevoie doar de 4 și să le folosesc pe astea mari. Dar o să le curăț pe toate și văd pe parcurs cât pun în aluat. Eu nu știu să curăț cu cuțitul, așa că voi curăța cu stensila asta de curăța cartofi. Vai ce bine merge! Și mi se pare că nici nu tai foarte mult din miez, se duce doar coaja. Pentru mine e perfect, dacă mă descurc așa, de ce nu? O să folosesc doar 4 pere și una ciopărțită, pentru că a fost stricată un pic. Și pe asta o las să o mâncăm noi. Bun, cum fac? Cum fac de fapt? O să tai 2 dintre ele cu bulețe și jumătate. 2 jumătate le tai cu bulețe, iar una jumate o las pentru decorul de final. Eu zic că o să iasă super. O să scot cutorul, pentru că este ceva cutor înăuntru și o să-mi rămână mult mai puțin, bineînțeles. Am tăiat cu bulețe, astea rămân pentru ca să pun pe deasupra și o să folosesc o tavă pentru cozonac, chec, pentru că vreau să fac tortul pătrățos, dreptunghiular și nici nu am tavă rotundă din asta super bună. Am eu ce am, dar nu ce vreau. Bun, o să pun jumătate de cantitate, jumătate sau poate puțin mai puțin de jumate, ca să am mai mult aluat. O să-l pun în bolul roșu. Atâta. O să am pentru pus deasupra și așa. Și aici trebuie să-mi amestec toată cantitatea asta de cubulețe. Nu știu ce o să iasă, dar... și voi o să vedeți împreună cu mine că eu fac pentru prima oară prăjitura asta. E perfect așa cu 4 pere, pentru că dacă mai puneam unul, era prea mult. O să pun direct în asta. Am nivelat prăjitura, o să pun și perele pe deasupra și o să las la cuptor 35 de minute pentru 180 de grade. Ar trebui să preîncălzesc cuptorul, așa că asta o să facă soțul meu și o să mă ocup aici de nivelat și de pus perele. Thank you.
să aprind că zic cuptorul. O să facem o chestie acum. Punem așa. Să nu vă luați după ora de aici, că e ora 10, dar de fapt e ora 8, 9, nu ne merge cuptorul, dar știu eu așa că cu două ore înainte. Și s-a terminat. Hai să vedem. Uite, mă mai și anunț odată. Ce de abur! Nu cred! Asta a fost vocea ta? Te-ai făcut așa? N-am făcut eu dublu. Nu cred! Nu cred! Vino mai aproape de... Nu mai pot de fericire! Oh my god! Hai să văd o chestie. Fac un pic mai tare. S-a luat un pic. Mai las 5 minute. Uite numai. Stai, cum să fac să vedeți? S-a luat. O să las 5 minute. Ăsta e testul meu, pentru că altfel nu aș face prăjiturile, nu le-aș coace bine. Așa că mai las 5 minute. Îi dau pe extra rumen. Bun. Cred că și ăla are exact 5 minute. Perfect. Verific după și dacă e ok, o să ne dăm cu părerea cum e gustul. Perfect, miroase. Edu. Miroase a fericire. Mm. 5 minute în plus. S-a luat partea de deasupra. Nu se mai ia nimic. Ce mă bucur că nu mai trebuie lăsată, pentru că nu mai pot de poftă. Și noi am făcut acum o chestie. Eu mi-am luat o mănușă, dar îmi trebuie și un prosop. Dar foarte bine arată, nu-mi vine să cred, și cred că este și super gustoasă și mi-a ieșit prăjitura din prima, vă zic sigur că mi-a ieșit, pentru că miroase bine. Și o să fac o poză, o să ne oprim un picuț, după care voi gusta. Mi-am tăiat două felii și apropo de asta, la mine iese un pic cam fum, un pic abur, de fapt, pentru că am lăsat să se răcească foarte puțin, dar trebuie lăsată să se răcească ca să fie gustată, mâncată, rece. Ce bună e! S-a făcut să pară asta ca un compot de pară, de pere. Și, cum ziceau și onești, aluatul zici că e negresă. Foarte bun. Nu e foarte dulce pentru că eu n-am pus foarte mult zahăr, dar e foarte bună. Scorțișoara se simte, ciocolata, cacao, se simte toate ingredientele și poftă bună!